Cele veșnice și va intra împăratul Mării. Ridicați, boieri, porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavii. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Rugăm pentru odihna și iertare păcatelor sufletelor răposați, rog Dumnezeu adormiți într-o fericire, crictitorii, epitropii și enoriașa Sfântul Lăcașului acestuia, pentru adormiți într Domnul, preotul Ioan Prezitregocia, preotul Alexandru, preotul Bucur, prezvitrei în cătării Simeon, cătării preotul Pantelimon, către Valentina, Ioan Pirlalia, pentru Dumnezeu, pentru Nichifor Ifimia, Ioan Agapia, pentru ostașe căzuți pe câmpii de luptă, pentru apărare neamul, slava Sfintei noastre biserici, pentru toți sufletul adumit într Domnul, care zac aici și pretutindene, fragul slavă și creștin, pentru casele sieților toată greșeală, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, Domnul Dumnezeu nostru așeze sufletelor unde toți drepții se odihnesc. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Mila lui Dumnezeu, împărăție cerul și iertare păcatelor lor de la Hristos împărat și fără de moarte și Dumnezeu nostru lor și nouă înșine să cerem. Doamne, Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care a călcat moartea și pe diavol la sub pace dă-lui viață lumii tale însuși. Doamne, odihnești sufletii răposasul, robul tăi, amoșul, strămoșul, părinților și mașul, fraților, fiilor și fiicilor, enoriașe, Sfântul ca și slujitor, Sfântul ca și
și odihnește în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă de unde au fugit durerea, întristarea, suspinarea și orice greșeală au făcut ei, cu cuvânt sau cu rug sau cu gând, ca un bun și iubitor de oameni, Dumnezeu iartă-le. Că nu este niciun om care să viețuiască, să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna tuturor robilor tăi. Și acestora ce acum s-au pomenit și spomenesc moși, strămoși, părinții, mari și învățătorii noștri și binefăcătorii noștri și ctiturii sunt băcați și Hristoase Dumnezeu nostru. Și slavă înălțăm împreună și celui fără de începutul tău, Părinte, și prea Sfântul și Bunul de viață, Făcătorul Duhului tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Dar ordinele și că ordine de toate sufletelor. Biserica a fost întotdeauna lucrul cel mai drag inimii sale, casa unde ar fi rămas zile întregi fără a obosi, ori cum zicea domnia sa, eu în slujbă mă întăresc, aici găsind puteri nesecate pentru a ierta păcatele credincioșilor și a înălța la nesfârșit ruși celui de sus, precum o face și în scrierele dumesale. Îmi ajută, Doamne Sfinte, și acum ca și înainte, frații se împovățuiesc, numele să ți-l slăvesc. Și tot aici, lăcașul sfânt își face și datoria de preot, rânduind cu evlavie toate cele 7 sfinte taine ale bisericii. La una din ele, și anume taina Sfintei Împărtășanii sau Cuminicăturii, a avut norocul de a asista și grupul nostru de filmare. Să-i urmărim miracolul, atenționându-ne privirea asupra chipului Părintelui Hrizostom, care ne va convinge de dragostea și pioșenia cu care o face. Cine tare, ascult. Să nu vă spun răzmașul tăi care